Salutare, prieteni! Cei mai mulți oameni din zilele noastre consideră că până acum 5-6 mii de ani, strămoșii noștri erau îmbrăcați în piei de animale, mergeau la vânătoare cu topoare de piatră și se aflau la un nivel de civilizație rudimentar. Aceasta este ceea ce am fost învățați în școli. Am fost de asemenea învățați că de atunci oamenii au făcut în mod gradat progrese, iar acum noi reprezentăm apogeul oricărei civilizații care a existat vreodată pe acest pământ. Există însă o serie întreagă de elemente, cu totul surprinzătoare, referitoare la istoria străveche a omenirii, ce nu pot fi sub nicio formă încadrate în această concepție oficială. Vă voi prezenta în cele ce urmează un subiect care ne poate face să ne întrebăm de ce versiunea oficială a istoriei, care ne este predată, nu integrează aceste aspecte care sunt cât se poate de reale și de concrete și de ce le tratează mai degrabă ca pe niște enigme ciudate și incomode. Deși nu avem la dispoziție foarte multe detalii concrete, merită totuși să precizăm că prezența unor astfel de edificii subacvatice în zona insulelor Bahamas este considerată de unii cercetători a fi un subiect fierbinte care merită investigat. Până la ora actuală, din cauza scepticismului multor oameni de știință, descoperirile de acest gen nu s-au bucurat de atenția mediatică pe care o merită. Pe lângă această știre recentă, există și alte mărturii care au apărut în decursul ultimilor 50 de ani, aparținând unor cercetători sau martori oculari și care vorbesc despre existența unor ruine pe fundul Oceanului Atlantic, din care fac parte și misterioase structuri piramidale de cristal. A fost nevoie de emiterea ipotezelor fizicii cuantice pentru a redescoperi energiile subtile cunoscute de tradițiile inițiatice și pentru a putea dezlega semnificația enigmelor piramidelor. Așadar, ce sunt piramidele? Sunt locuri sacre din vechime și rezervoare de energie subtilă. Care este rostul lor? Conectarea la ritmurile energetice ale cunoștinței cosmice. Ce tehnologie de construcție au? Unii susțin ipoteza unui transfer de tehnici de la civilizațiile extraterestre, din cosmosul fizic sau din cel al cunoștinței angelice, iar alții susțin că transferul n-a fost obținut prin contact fizic între civilizații diferite, ci prin călătorii spirituale în afara corpului lor fizic, efectuate de inițiații din antichitate. Deci, piramidele reprezintă o întrunire a energiilor telurice, a celor subtile, o sintonanță microcosmos-macrocosmos. Cu certitudine, foarte puține informații legate de misterioasele piramide japoneze au ajuns la marele public și chiar în lumea oamenilor de știință. Deși descoperirea a avut loc în anul 1986, în timp ce reprezentantul unei companii de turism făcea scuba diving, existența piramidelor nipone a fost certificată în mod public în anul 1995, când abia au început minuțioase cercetări nefinalizate nici în prezent. Una dintre cauzele îndelungate investigații o reprezintă însăși localizarea piramidelor, 30 de metri sub tapele din largul insulei Okinawa. Dar subiectul principal al descoperirii a fost stabilirea vârstei piramidelor. La câteva luni după primele săpături, profesorul Masaki Kimura, șeful echipei de geologi, a declarat că piramidele sunt înetate de zeci de mii de ani, dar primele semne de civilizații descoperite până în prezent, pe teritoriul Japoniei, datează din Neolitic, respectiv de acum aproximativ 9000 de ani, iar oamenii acelor timpuri trăiau ca vânători, deci nu există nicio dovadă a unor minime cunoștințe de arhitectură. În perioada imediat următoare publicării principalelor rezultate ale cercetărilor, s-a așternut o lungă perioadă de tăcere, ceea ce l-a determinat pe un redactor de la publicația Ancient America să remarce în anul 1997 următoarea afirmație. Acum, niciun cuvânt despre descoperirea din largul insulei Okinawa nu a mai ajuns la public. Tăcerea acoperă toate datele recente privind orașul subteran, cu excepția câtorva imagini și a localizării sale pe fundul mării. De ce? Imaginile pun în evidență complexitatea arhitecturală a construcțiilor. Roca este tăiată perfect, geometric, chiar și alterată de eroziunea timpului și a apei, construcția este ireproșabilă. Dar până ce redactorul american va primi un răspuns la întrebarea sa, ar trebui să ne amintim faptul că cea mai veche piramidă din Egipt este cea de la Saqqara. Ea a fost construită acum aproximativ 5000 de ani. Piramidele nipone sunt cel puțin de 2 ori mai vechi decât cele egiptene, ceea ce ne determină să spunem, istoria trebuie rescrisă, istoria trebuie regândită. Majoritatea mărturiilor despre uluitoarele piramide uriașe de pe fundul Oceanului Atlantic vorbesc despre faptul că ele sunt realizate dintr-un fel de material, ca o sticlă opacă sau ca un cristal și nu prezintă niciun fel de eroziuni sau depuneri de alge. Am putea să ne întrebăm oare cum au ajuns aceste piramide pe fundul apei. Oamenii de știință și afirmă scepticismul, spunând că este imposibil ca o structură de sticlă sau cristal să reziste în perfectă stare sub miile de tone de apă ale oceanului. Unele voci afirmă că este posibil ca aceste piramide să fi fost la origine construite pe uscat, reprezentând în prezent
vestigii ale unei străvechi civilizații dispărute în urma unui cataclism, cum este spre exemplu legendarul ținut al Atlantidei. Totuși, după unele estimări, se pare că piramida subacvatică descoperită la începutul anului 2012 în Bermude nu ar avea o vârstă mai veche de 500 de ani, iar acest lucru nu face decât să adâncească și mai mult enigma existenței acestor piramide subacvatice din cristal. Așadar, voi ce părere aveți despre acest subiect? Vă aștept în secțiunea de comentarii cu părerile voastre. Până data viitoare, vă salut!